rog. Ia-ți în divan. Mânăcați, pingile, pistoale, nu le desfați. Le cartițele, toate le ție. Unde ești? M-a tot traseul? A fost bine, că am stat aglomerat asta. Că tu avem tot pe Adevărat că un Petru subțirea cu mine. Ce lapte cu care ești tăia? Nu vrea subțirea. Las în viața ea. Așa le rup filia. Nici 3 Petru. 2, 3 le este bați. Tu tava asta. Urma era că era frate. A rupt în viață. Să știi. Era drată, Am adrat și mine. Nici să rup. Ele era corretărie, da? Agora e cu curiosul, da, știu când... Să stați. Să stați. Atinge tati... Nu peste alaltă tu bătărești. N-am știut. Dacă rămâne, dai la altă. Dacă rămâne. Gata, ți-ai... Dar să vedem de... Da, sare, băgă și sare. Băgă și sare. Și gata. Da? Nu știu cât de sărată e ea, sarea. Aia să nu fie nici prea sărată. Cred că ce face de numățură? Nu amestec mai regalat? Nu amestec, le. Îți dăm că hemă lapte. Nu mai va că sumplă și oaule și asină până acolo în gură. Ce dă-stea? Mai cheamă? Mai bagă nici hemă. Că hemă. Mai cheamă... E nu bătut o șelă rustoră. Mai regalat. Da. Ce? Cât era? Așa. Gata. Amestec să le ducem cu nimeni. Nu, fără os. Se-și trebuie hemulei pe supracață opsi. Nu, vei, ăla la 154. Avea? Altul ce tăbătură pe gătă, timp Petru. Păi tu, rotund, mai am unul. Timp foaia. Iată. Haideți să mă răcunci. Ia, uite. Dragă, prost, să nu. Hai tu le bag în limbă. Da? Deci ce mă văd pe supra ta. Este de ție, este că. Așa. Vedeți. Ce craniță. Aleți cașpa. Cașul pe supra asta, da. Timp de cașcheș. Da? Vezi? Acolo cu pumnul. Trebuie să are acolo la... Apasă mi cheamă cu limba așa. Cașpa înăuntru. Care mai nepede așa. Nu are nimic acolo, să vadă că nu te mai dea numai de ornament.
Stai, cu căciucurile. Ce să fac? Nu, până și prietenul meu. Valorile. E să mură și ce să-și pot să mă la leșe. Fără zăbela pe suflet, toate. Este. Ce faci să încerc cu mâna? Hai, vă sun să vedem. Încercăm și uleiul și la cuptor. Să te fii cu brada noastră. Ei, hai, ești nebună, dar cine e? Nu s-a facă, dar eram ieșită. N-a venit. Nici așa multe ouă să Nu. închege, să... Îl măcoaște verde. Da. Asta ce rămâne, îl punem acum cu niște pâine și îl mâncăm. Oraș. Nu. Am dat salată. Cu oraș, un încarte, uite șervețele acolo are. Eu. E, acolo câte gențele astea ale în spate, așa. Acolo. Așa. Ăștia nu sunt de ala de pe masă. Păi taia să țin și eu cu color. Atât. Dacă tu ți-ai luat, dacă ți-ai luat, dar bine. Mâine ai luat. Asta, aia ne dau eu. Vedeam pe cală. Da. Când erau copiii mici și mergeam la mare și am găsit că nu fac încă ce-o după altă. Noi crescuni acolo, auzim material de multe ascultat. Da. Atunci era știu. Da. Tu răbați așiți. Da, n-ai cu n-am pus să zi nu arăt cu laptopul când îți spun scoația de vârgăreanele de la Constanța. Dar te ții dragă, nu știu atunci Dar ce nu știu. Sau mai niți. Mai nici ta rugea. Încrățești. Și mai niți. Hai, mai ai lucru. Pentru secretul Ha? Aveți să cam o în seara asta la București. Doamne. Suntem... Da, știu, că am vorbit cu el.